Bună ziua și bine ați venit la interviurile Hot News. Astăzi o avem invitată pe Cristina Baltag, absolventa Facultății de Filozofie și Științe Social-Politice la specializare Relații Internaționale și Studii Europene. În următoarele minute vom discuta despre cum arată viitorul Europei prin ochii tinerilor. Bună Cristina, bine ai venit! Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație! Spune-mi, te rog, câteva cuvinte despre tine și despre parcursul tău de până acum. În regulă, după cum bine ai spus, sunt absolventă a specializării Relații Internaționale și Studii Europene. În prezent, masterandă la programul de dezvoltare regională. Pot spune că sunt o europenistă convinsă. Asta datorită activităților în care m-am implicat, dar și cursurilor și seminariilor la care am participat pe parcurs. Pe parcursul studenției mele am desfășurat diverse activități de voluntariat care au avut drept scop tocmai informarea cetățenilor cu privire la ceea ce face Uniunea Europeană și cum putem să înțelegem mai bine toate aceste mecanisme. Așa cum spuneai, pe parcursul celor 3 ani de facultate ai luat parte la multe acțiuni de voluntariat care s-au concentrat pe informarea cetățenilor cu privire la ce este Uniunea Europeană și cum ne influențează statutul de cetățean european viața de zi cu zi. De ce ai ales să faci asta și cum ai făcut-o propriu-zis? Pot spune că motivația a fost mai curând una de ordin personal. În momentul în care am aplicat la facultate, am venit cu aproape zero cunoștințe în domeniu. Anterior făcusem un liceu cu profil pedagogic, aveam formare de învățător educator, iar în momentul în care am ajuns la facultate, a trebuit să depun un efort suplimentar comparativ cu colegii mei să înțeleg ce se întâmplă în Uniunea Europeană. Și totul a început, practic, cu o activitate desfășurată de Biroul de Informare al Parlamentului European de România, în colaborare cu câteva instituții, prin care formau promotori pentru democrație europeană. Acolo am avut oportunitatea să văd că, de fapt, nu sunt atât de lipsită de cunoștințe. Acolo am avut ocazia să văd că pot fi o voce atât pentru mine cât și pentru cei din jurul meu. Și în ceea ce privește modalitățile în care am concretizat practic aceste acțiuni, am avut mai multe componente. Am avut, pe de-o parte, activități de informare offline, care sunt de altfel și cele mai eficiente, în care am putut să comunic cu oamenii. Prima mea acțiune, de exemplu, a fost să mă întorc la liceul unde am învățat și să informez practic câteva clase de elevi despre ceea ce face Uniunea Europeană. Am organizat ateliere de lucru, am organizat quiz-uri și activități prin care să-i pot atrage și să-i pot ajuta să se informeze. Ulterior, am luat parte la mai multe acțiuni care s-au desfășurat online. De exemplu, pe parcursul anului trecut am fost membră în echipa unui podcast desfășurat la facultatea la care am învățat. Acolo, ce am făcut practic a fost să simplific știrile europene, să aduc în atenția publicului, în special a publicului tânăr, ceea ce face Uniunea Europeană și să o fac cumva pe înțelesul lor. Cam asta a fost în principiu activitățile pe care le-am desfășurat și modul în care am încercat să simplific ceea ce face Uniunea Europeană. Ai realizat interviuri cu europarlamentari, ceea ce pentru un student poate fi provocator. Cum te-ai pregătit pentru interviuri și ce ai învățat din această experiență? Da, cadrul podcastului pe care l-am desfășurat anul trecut a avut și o componentă de interviu cu deputații europeni pe care am și coordonat-o. Aici au fost practic două etape. Pe de-o parte, atunci când eram moderator propriu-zis, eu, și atunci când aveam alți moderatori desemnați. Ceea ce făcea un moderator era practic că se pregătea pentru interviul respectiv, realizând în prima fază un profil al europarlamentarului, de îndată ce aveam confirmarea că vom avea un anumit europarlamentar prezent. Realizam practic o fișă a activității respectivului europarlamentar cu formare profesională și activități relevante, activități care ne pot face pe noi mândri că avem astfel de reprezentanți sau activități care ne inspiră să ne implicăm și noi în conturarea viitorului Europei. Ce am învățat? Faptul că și europarlamentarii sunt oameni. Uităm de multe ori că oamenii pe care îi alegem sunt acolo trimiși, practic să-și realizeze jobul. Am mai învățat și că pentru a fi europarlamentar ai nevoie de vocație, în sensul în care
am stat de vorbă cu oameni foarte dedicați, care erau angrenați foarte activ în controlarea viitorului Europei, aveau stabilite anumite direcții, anumite activități pe care doresc să le implementeze și anumite viziuni despre cum ar trebui să arate Uniunea Europeană, anumite critici de asemenea pe care le-au adus, dar ceea ce am remarcat a fost faptul că erau oameni dedicați meseriei lor, practic. Ne oprim o secundă. Spun colegii că se mișcă microfonul tău și pocnește foarte des. Poți să-l faci să fie un pic mai stabil? Cred că avem altă cască. Așa e ok? Încearcă să vorbești câteva secunde să vedem cum se aude acum. Să vorbești și să miști cum te mișcai mai devreme. Ok, eu sunt Cristina, acum vorbesc la microfon. Sper că se aude ok. E mult mai bine acum. Perfect. Ar trebui să reluăm sau e în regulă așa? Da, nu, o să continuăm. Înțeleg că e ok așa. Okay. Pare că pentru tine acum este clar de ce este importantă Uniunea Europeană și cum îți afectează ție viața azi și pe viitor. Spune-mi dacă după toată activitatea ta în jurul instituțiilor și problematicii europene, te vezi mai mult ca cetățean european și de ce? În mod inevitabil, eu mă simt mai mult cetățean european și asta tocmai datorită faptului că am fost implicat în diverse activități care mi-au putut contura mai bine această identitate. Până să ajung la facultate, până să învăț despre instituțiile Uniunii Europene, despre politici și despre modul în care se desfășoară sau inclusiv despre istoria Uniunii Europene, nu pot spune că aveam informații foarte bine stabilite. Adică dacă m-ar fi întrebat cineva ce sunt, ce cetățenie am, aș fi spus că sunt cetățean român și atât. În schimb, datorită faptului că am putut să am acces la acest set de informații, am putut să beneficiez de oportunități oferite mijlocit sau direct de Uniunea Europeană, acum pot spune că sunt cetățean european. Mi-e greu să mă identific altfel. Și asta, pe de o parte, face referire sau reiese din faptul că am desfășurat respectivele activități și, pe de altă parte, reiese și din preocupările mele curente. Adică, în momentul în care ascult, nu știu, să spunem un podcast, în momentul în care am activități creative, în mod automat mă conectez cu simbolisticile europene, în mod automat asociez deja, nu știu, steagul Uniunii Europene mult mai rapid sau îl identific mult mai rapid decât aș face cu steagul României. Și majoritatea activităților la care am participat au avut exact această temă, informarea cu privire la ceea ce face Uniunea Europeană. Atunci mi este mult mai ușor să mă identific ca cetățean european. Aș vrea să vorbim un pic și despre conferința privind viitorul Europei, care reprezintă o ocazie unică pentru cetățenii europeni de a dezbate provocările și prioritățile Europei. În contextul acestei conferințe, Parlamentul European, Consiliul și Comisia Europeană s-au angajat să asculte cetățenii europeni și să dea curs recomandărilor formulate de aceștia. Pare într-adevăr o ocazie pentru tineri, în special pentru cei implicați, așa ca tine. Spune-mi care ar trebui să fie prioritățile Europei din punctul tău de vedere. Ce recomandări ai? Cred că una dintre prioritățile Uniunii Europene ar trebui să fie de acum combaterea dezinformării. Într-adevăr, aceasta a fost și până acum, dar sunt de părere că mai ales în contextul pandemic, aceasta a luat o amplare foarte mare. Și asta are repercusiuni nu doar la nivelul, nu știu, controlării opiniei despre Uniunea Europeană, ci la un nivel mult mai înalt, legate inclusiv de, nu știu, amenințări la adresa securității. Ori, în acest context, cred că Uniunea Europeană ar trebui să desfășoare mult mai multe acțiuni prin care să prezinte ceea ce face, de ce face aceste lucruri și să ajungă cumva la cetățeni mult mai ușor. Odată ce, nu știu, ne alegem europarlamentarii, de exemplu, ulterior, rare ori mai urmărim, să spunem, sau cetățeanul obișnuit nu mai urmărește atât de atent ceea ce face respectivul europarlamentar,
nu mai vorbesc despre alte acțiuni pe care le întreprind de comisia sau consiliul, adică de multe ori ajunge să aibă informații lacunare sau care nu sunt pe înțelesul tuturor despre ceea ce face cu adevărat. Ori, în contextul în care Uniunea Europeană nu își poate explica foarte bine deciziile, atunci acest lucru lasă loc de interpretări și există foarte mulți actori care speculează aceste momente și ajung să fie formate anumite baze de oameni, anumiți, un electorat, să spunem, foarte instabil. Vedeam lucrul ăsta, am spus că e o amenințare la adresa securității, inclusiv datorită faptului că vedem conturate tot mai multe mișcări extremiste. Ori lucrul ăsta, mie cel puțin, mi se pare foarte înspăimântător. Nu mă așteptam, de exemplu, ca în România să vedem ascensiuni extremiste. Ori, din acest motiv, cred că Uniunea Europeană ar trebui să se concentreze pe combaterea dezinformării, în special în spațiul online. Și pentru că am adus în discuție spectrul de comunicare online, cred că și aici Uniunea Europeană ar trebui să intervină și să creeze anumite reglementări pentru spațiul digital. Este foarte ușor să propagi știri false în online. Știu de asemenea cât este de greu să le combați, având în vedere că ele circulă cu o viteză mult mai mare și există nenumărate modalități prin care ele pot ajunge mult mai ușor la cetățeni. O altă preocupare pe care o aveam legată de viitorul Europei se referea, bine, ca o paranteză, preocuparea asta o aveam dinainte să vină pandemia. Se referă la combaterea inechităților sociale sau de coeziune care există în Uniunea Europeană. Nu este un secret sau nu este o surpriză pentru nimeni faptul că în continuare în Uniunea Europeană avem niveluri diferite de trai în funcție de, nu știu, situarea unui anumit stat membru. Ori, cred, mai ales în contextul în care pandemia ne-a arătat, să spunem, care sunt slăbiciunile statelor, cred că o redresare echitabilă ar trebui să fie una dintre prioritățile Uniunii Europene. Și m-am bucurat astăzi când președinta Comisiei Europene a prezentat starea Uniunii Europene, că a pus accent tocmai pe faptul acesta, că este nevoie de o redresare echitabilă. Ce așteptări au tinerii de la instituțiile europene? Ce crezi că ar trebui schimbat pentru ca fiecare elev sau student să se simtă că face, așa cum spuneam mai devreme, că se simte, de fapt, cetățean european? Nu știu exact ce cred toți tinerii, dar cel puțin cei din sfera cu care interacționez eu au așteptări foarte mari de la instituțiile Uniunii Europene. Și ca o tendință generală am observat că se așteaptă la acțiuni mult mai ferme din partea instituțiilor europene. Revin din nou la referirea cu privire la contextul pandemic, pentru că mai ales la începutul pandemiei am văzut cum statele practic și-au închis granițele. Ori, în acel context, majoritatea cetățenilor sau cel puțin tinerii, cei cu care am interacționat eu, au fost dezamăgiți că Uniunea Europeană nu a putut impune statelor membre că acele granițe trebuie menținute deschise. Practic, un drept pentru care lumea nu neapărat că a luptat, dar s-a străduit să îl obțină. Ori, în acest context, tinerii se așteaptă ca instituțiile Uniunii Europene să adopte poziții mult mai ferme. Ori, statele membre demonstrează de multe ori că sunt individualiste. Pe de-o parte, e de înțeles lucrul acesta, dar, din nou, repet, instituțiile Uniunii Europene dau uneori dovadă de poate un proces mult prea sinuos de luare al deciziilor, care poate avea interpretări nu foarte pozitive. Cum ar trebui să comunice instituțiile europene cu tinerii ca să ajungă la ei să vorbească pe limba lor? Cred că tocmai asta este cheia. Pentru a vorbi pe limba lor, instituțiile europene sau Uniunea Europeană în ansamblu ar trebui să ajungă tocmai acolo unde sunt tinerii. Ori tinerii, acum depinde, trebuie și ei clasificați, de exemplu, eu, ca segment de vârstă, să spunem că utilizez cu anumită frecvență mai anumite canale de social media.
Însă, cu cât coborăm vârsta, acestea se diversifică. Ori în aceste contexte, Uniunea Europeană cred că ar trebui să ajungă pe acele canale de comunicație unde sunt și tinerii, să vadă cum comunică aceștia și cum pot simplifica tot acest proces de informare. Prea puține inițiative sunt care să simplifice practic ceea ce face Uniunea Europeană. Cred că o cheie de comunicare eficientă ar fi tocmai realizarea, să spunem, a unui newsletter pe înțelesul tinerilor, ori intrarea tocmai pe acele canale de comunicații unde sunt și cei mai tineri europeni. Doar în felul acesta cred că ar putea ajunge la acel public țintă din sectorul mai tânăr, mergând practic unde ei comunică, unde ei se simt bine și încercând cu adevărat să simplifice ceea ce face Uniunea Europeană. Care sunt principalele teme de interes pentru tine și pentru colegii tăi și care sunt subiectele ce ar trebui dezbătute mai îndeaproape? Ce griji au tinerii privind viitorul Europei? Aici am rămas de multe ori surprinsă, pentru că, din nou, repet, perspectiva pe care o am eu este foarte posibil să fie subiectivă, întrucât am interacționat cu tineri care sunt într-adevăr preocupați de viitorul Europei, iar tinerii cu care am interacționat eu sunt preocupați de un viitor ecologic, un viitor în care energiile regenerabile să devină o modalitate comună de furnizare a energiei. Tinerii cu care am interacționat eu sunt de asemenea preocupați de aprofundarea integrării și reducerea decalajelor care există între statele membre ale Uniunii Europene. Tinerii aceștia își doresc mai curând o Europă care se prezinte într-o formă mult mai federalizată. Deși, dacă ar fi să analizăm pozițiile pe care le adoptă anumite state, vom vedea că lucrul acesta este extraordinar de greu de implementat. Există state foarte sceptice, inclusiv la adoptarea de măsuri economice sau adoptarea de decizii care sunt mai curând dintr-o zonă soft a politicilor. În condițiile acestui scepticism, mă îndoiesc că este posibilă o federalizare, dar în continuare sunt tineri care își doresc o Europa mult mai federală. Ce crezi că poți face tu pentru a-ți convinge mai mulți colegi să se implice, să propună și să dezbată provocările și prioritățile Europei? Aici este destul de greu, pentru că deja vorbim despre niște segmente ale populației care sunt foarte reduse. Mă refer aici la interesul pentru Uniunea Europeană. Nu foarte multă lume l-are, cu atât mai mult anumiți tineri. De multe ori la evenimentele la care am participat am remarcat că se repetă prezența anumitor oameni. De multe ori sunt cam aceiași tineri interesați de viitorul Europei. Ori, în condițiile în care eu trebuie să depun un efort pentru a-i convinge, deja devine foarte dificil. Eu nu pot decât să le arăt ceea ce face Uniunea Europeană pentru ei, cum le influențează viața și de ce ar trebui totuși să fie interesați de ceea ce se întâmplă acolo. Ori conferința privind viitorul Europei mi se pare o oportunitate foarte bună, iar platforma pe care au creat-o cred că ar trebui în continuare menținută. Faptul că poți comunica, îți poți expune ideile într-un mod deschis, poți interacționa cu tineri de peste tot din Uniunea Europeană, reprezintă, cred, o oportunitate unică. Deși n-ar trebui să fie o oportunitate unică, ar trebui să fie cumva o normă. Să creăm canale de comunicare între cetățenii Uniunii Europene. Cred că asta ar fi una dintre oportunitățile cele mai vizibile pentru tinerii implicați, iar pentru cei care încă nu au văzut neapărat avantajele pe care le aduce, nu știu, interesul față de Uniunea Europeană, cred că ar trebui să popularizăm mai des oportunitățile pe care le oferă. Am avut ocazia să văd practic câte oportunități poate oferi Uniunea Europeană și nu mă refer strict la instituțiile Uniunii Europene, ci și la activități conexe desfășurate de ONG-uri. Foarte multe ONG-uri care au finanțare europeană, care accesează de fapt finanțare europeană, desfășoară activități prin care creează punți de legături între tinerii europeni. Ori pentru un tânăr
să poată interacționa cu o persoană, nu știu, de altă naționalitate, cred că este o șansă prin care ei își pot desfășura, își pot dezvolta networking-ul. Ori dacă ajung în punctul în care cunosc persoane noi, în care se bucură de ceea ce oferă Uniunea Europeană, atunci cred că vor manifesta mai mult interes. Și în momentul în care ajung aici și vorbesc cu drag și cu plăcere despre activitățile la care au luat parte, cred că într-adevăr o să crească interesul și pentru ceea ce reprezintă Uniunea Europeană în ansamblu. Pe final, te-aș ruga să-mi spui mie, dar și cetățenilor, cum percep tu, ca tânăr, conferința privind viitorul Europei? Simți că faci parte din schimbare acum că îți poți spune părerea ca cetățean european, știind că recomandările tale vor fi luate în calcul? Așa cum spuneam, mi se pare o ocazie unică, deși, din nou, repet, nu ar trebui să reprezinte, nu știu, o ocazie unică, ar trebui să aibă o frecvență mult mai mare. Mi se pare extraordinar faptul că avem parte de o consultare directă. Mi se pare un proces sau un punct într-un proces democratic foarte amplu. Mi se pare, într-adevăr, că recomandările pot fi luate în calcul. Nu mă refer aici doar la instituțiile Uniunii Europene și la modul în care poate vor implementa anumite idei, dar faptul că eu pot să propun o idee, pot să organizez anumite activități în orice oraș, mă refer aici numai la România, pentru că ăsta ar fi publicul țintă dacă aș organiza acum o activitate, mi se pare din nou o oportunitate. Faptul că cetățenii Uniunii Europene pot comunica deschis între ei, își pot susține ideile, pot vedea, să spunem, care sunt preocupările celorlalți cetățeni. Văzusem anumite opinii destul de reticente cu privire la conferință. Unii afirmau că de fapt nu ar fi atât de relevant pentru că nu participă atât de mulți cetățeni încât să existe legitimitate. Aici nu aș fi de acord. Faptul că există un anumit segment al populației, al cetățenilor europeni care sunt interesați să desfășoare activități, să se implice, să își exprime practic ideile pe care le au cu privire la ceea ce ar putea face Uniunea Europeană mai bine, atât pentru ei cât și pentru Uniune în ansamblu, reprezintă un mare plus și mi-e greu să cred că nu ar avea legitimitate în condițiile în care vorbim deja despre niște persoane interesate de ceea ce face Uniunea Europeană, interesate de cum le influențează viața. Ori lucrul acesta nu este o opțiune. Uniunea Europeană ne influențează viața, iar cu ocazia acestei conferințe putem ajuta și noi la controlarea anumitor direcții. În limita posibilităților, sunt sigură că oricum aceste idei vor ajunge să fie implementate.